Salutare! Este 2 dimineața și noi înregistrăm acum acest episod pe o terasă în oraș. Haideți să vedem cum iese. Salut, sunt Cristian, dealerul tău de educație financiară și de dezvoltare personală. Probabil vei auzi în background și mașini, sunt curios cât de tare se aud, pentru că sunt foarte nervoase mașinile astea pe aici, pe la noi, dar noi vom continua să dăm informații de calitate. Astfel, dacă ai datorii și vrei să afli cum să le plătești mai repede și în același timp cum să-ți mărești venitul, uite-te până la final. Chiar dacă nu ai credite, uite-te la clipul acesta pentru că vei învăța niște chestii tare faine. Îi mulțumesc lui Alex, creatorul canalului de YouTube Arena Digitală, pentru echipamentul care mă ajută la realizarea unui conținut de mai bună calitate. Poate ai văzut în filmele cu mafioți că obișnuiau să cimenteze picioarele victimelor și după aceea să le arunce într-o apă adâncă. La fel ca acel ciment, datoriile te pot ține mult timp sub linia de plutire. Așa că în episodul acesta am să-ți vorbesc în detaliu despre datorii. După ce termin episodul acesta, vei ști totul despre ele ca propria ta palmă. Mai mult, îți voi da o formulă care te poate ajuta să-ți plătești datoriile mai repede și mai eficient. Și nu doar atât, îți voi spune ce este fluxul de numerar, un factor extrem de important în drumul tău către independența financiară. Și, la fel ca toate clipurile mele, și acest clip are ascuns în el, metaforic vorbind, pietre prețioase. Așa că nu te lăsa indus în eroare de titlu. Dacă te-ai obișnuit cu tradiționala și învechita educație financiară, pe care toată lumea o predică pe internet, de ai impresia că dau toți copy-paste, bine ai venit! Locul în care ai să înveți lucruri care îți vor da un avantaj major în fața tuturor. Acum, dacă ești nou în ceea ce înseamnă educația financiară, trebuie să știi că există două tipuri de datorii. Datoriile bune sunt acele datorii care se plătesc singure. În ce sens? Eternul exemplu cu apartamentul. Iei credit de la bancă, îți cumperi un apartament și apoi îl dai în chirie. Dacă valoarea chiriei îți acoperă rata lunară, atunci ai o datorie deșteaptă. Se plătește singură. În cele mai multe din cazuri, nu trebuie să-ți bați capul cu o astfel de datorie. În schimb, datoriile rele sunt cele pe care trebuie să le plătești tu, cu banii tăi. Aici intră creditele pe care le-ai luat pentru consum. Fie că e vorba de un card de cumpărături, fie că ai luat bani de la bancă pentru a-ți lua o mașină sau a merge în vacanță, este vorba de consum. Dacă e să intri în datorii, alege-le pe cele inteligente. Dacă ai fi ascultat pe alt canal lecția despre datorii bune și datorii rele, cam asta ar fi fost. Bine, poate mai 2-3 exemple, dar informația cam asta ar fi fost. În schimb, pentru că ești pe canalul meu, vom continua să pătrundem în substanța temei. După ce lumea cataloghează datoriile în bune și rele, noi venim cu ceva nou și vorbim de datorii performante și datorii neperformante. Acești doi termeni se referă strict la datoriile rele. Datoriile bune intră în categoria investițiilor, subiect de care vom discuta amănunțit în episodul viitor, unde am să-ți arăt cum să alegi cele mai bune investiții. Astăzi vreau să te introduc unui nou termen și în același timp să-ți prezint o formulă care te poate ajuta să treci prin procesul de achitare a creditelor în cel mai eficient mod posibil. Acum, te rog, fă cunoștință cu fluxul de numerar. Acest termen este folosit în principal pentru a descrie banii care intră și ies dintr-o afacere, dar noi îl vom folosi pentru a ne referi la orice sumă de bani care intră în bugetul tău. Fluxul de numerar este de fapt cash flow-ul folosit de americani. Eu voi folosi termenul de venit să mă refer la fluxul de numerar și viceversa. Le voi folosi într-un mod aleatoriu, pentru că vreau să te obișnuiesc cu ambii termeni. Și da, o pot face pentru că semnifică același lucru. Venitul poate fi de la zilnic până la anual, dar în principal ne vom referi la cel lunar, deoarece este cel mai popular, în special la noi în țară. Scopul nostru va fi acela de a crea mai multe surse de venit, adică surse de flux de numerar. Dacă ai un apartament și îl dai în chirie, primești lunar 150 de euro. Aia înseamnă că fluxul de numerar este de 150 de euro. Cu cât ai un venit mai mare, cu atât poți ajunge mai repede la independența financiară și apoi la bogăția materială. Există două moduri de a face avere. Primul, lent, de a acumula puțin câte puțin. Acum un lanț de aur, o proprietate și mai apoi un obiect de artă. Problema cu acest mod este că mai toată viața, dacă nu chiar toată viața, vei trăi frugal. Nu îți vei permite mare lucru, pentru că vei încerca să acumulezi cât mai mult, să-ți faci o avere cât mai mare. Această veche mentalitate de acumulare nu îți permite să îți trăiești viața la adevărata intensitate. Și asta pentru că obiectele în care îți investești banii nu îți produc un flux de numerar. Ele își păstrează valoarea sau chiar și-o măresc, însă nu îți produc un flux de numerar. A doua variantă de a face avere este bazată pe fluxul de numerar. Este cea mai rapidă opțiune și în același timp este cea mai satisfăcătoare. Te vei axa pe acumularea de produse și obiecte generatoare de venit.
cu fiecare produs sau obiect, fluxul de numerar va fi tot mai mare. Din episodul 2, știi că dacă venitul tău crește, stilul tău de viață crește. Îți vei permite servicii de mai bună calitate, vacanțe mai scumpe și libertate mai mare. Și nu doar atât. Cu cât fluxul de numerar e mai mare, cu atât puterea financiară îți crește. Ceea ce înseamnă că vei avea mai mulți bani pentru a cumpăra mai multe produse și obiecte generatoare de flux de numerar. Iar acest ciclu devine mai ușor și mai rapid cu fiecare achiziție nouă. Pe lângă varianta de acumulare, strategia de a te concentra pe fluxul de numerar adaugă și o steluță la siguranța investiției. Pe când cei care acumulează speră ca în viitor prețul obiectelor să se aprecieze, tu culegi roadele încă de la început. Dacă peste 20-30 de ani există ca mentalitatea de acumulare să nu scoată niciun profit sau chiar să piardă bani, tu ai profitat în tot acest timp de un flux de numerar, astfel profitând de investiția ta din toate punctele de vedere. Acum, dacă ai credite sau știi persoane apropiate ție care au, poți folosi următoarea formulă pentru a-ți da seama pe ce credit să te axezi prima dată. Formula o numesc indexul venitului. Indexul venitului reprezintă un sistem numeric care identifică eficiența fiecărui credit pe care îl ai din punct de vedere al fluxului de numerar. Îți oferă posibilitatea de a plăti cel mai ineficient credit prima dată. Apoi îți arată prioritatea plății celorlalte credite pentru a maximiza rezultatele. De ce ar trebui să te intereseze asta? Cum îți plătești creditele poate avea un efect profund asupra siguranței tale financiare și a potențialului tău de a crea avere. Majoritatea persoanelor care au mai multe credite și vor să plătească cât mai repede, aleg ori să înceapă cu cel mai mic credit și să termine cu cel mai mare pentru a scăpa de numărul lor, ori încep cu creditul care are cea mai mare dobândă și termină cu cel care are dobânda cea mai mică, astfel încercând să plătească cât mai puțin băncii. Strategia plății anticipate a creditelor multiple arată așa. În fiecare lună plătești rata minimă pentru fiecare credit în parte, iar banii suplimentari pe care îi ai, că ai făcut din ciubuc, ore suplimentare sau alte activități, îi vei aloca pentru plata unui credit ales de tine. Prima variantă, numită și metoda bulgărelui de zăpadă, se referă la a ordona creditele în funcție de valoarea lor și a începe plata cu cel mai mic. Această metodă are un avantaj psihologic. Începând cu cel mai mic credit, de obicei îți va lua puțin timp să îl achizi, ceea ce te va face ca tu să simți plăcere și să vezi rezultate, ceea ce te va motiva să continui. A doua variantă, numită și metoda avalanșei, se referă la a ordona creditele în funcție de dobânda lor. Această metodă are avantajul că vei plăti băncii mai puțin bani. Par două variante destul de bune. Posibil de aceea sunt și recomandate de unii experți financiari. Dar, de-a lungul anilor, s-a descoperit că o atenție îndreptată asupra fluxului de numerar întotdeauna a dat roade mai bogate. Chiar și în cazul plății creditelor. Poate sună ilogic, dar rezultatele sunt singurele care contează. De aceea, indexul venitului funcționează atât de bine. Îți permite să amortizezi creditele din perspectiva fluxului de numerar. Apoi, sistematic îți permite să îți achizi creditele și în același timp îți dă posibilitatea să te bucuri de bani. Așa că, indexul venitului, formula pe care am să ți-o arăt astăzi, nu doar că te va ajuta să elimini repede și eficient creditele, dar în același timp te va ajuta să-ți mărești venitul și să trăiești mai înstărit, acum, nu peste 15-20 de ani. Cum funcționează? Ia fiecare credit și împarte la rata minimă lunară. Uite un exemplu. Să spunem că ai următoarele datorii. Credit imobiliar, 228.000 de lei, dobândă de 7%, rata lunară de 1.665 de lei, indexul venitului 137. După cum vezi, am împărțit creditul imobiliar, valoarea lui, la rata minimă lunară și de aceea avem 137. În continuare, creditul auto, 16.500 de lei, dobândă de 8%, rata lunară de 450 de lei. Indexul venitului la acest credit este de 37. La fel cum am procedat în cazul primului credit, procedăm și la al doilea, împărțim valoarea totală a creditului și împărțim la rata minimă lunară. Descoperirea de card, 13.000 de lei, cu o rată a dobânzii de 12%, o rată lunară de 260 de lei. Indexul venitului este 50. Credit de nevoi personale, 50.000 de lei, dobândă de 5,5%, rată lunară de 2.000 de lei, cu un index al venitului de 25. Pare că are mai mult sens să plătești descoperirea de card prima dată, pentru că are cea mai mare dobândă și în același timp și rata lunară este mai mică. De fapt, majoritatea consultanților financiari și a experților îți vor spune să te axezi pe creditul cu cea mai mare dobândă.
Dar ce nu știu ei este faptul că o mai bună variantă de a plăti un credit este să ignori dobânda creditului și să te axezi pe indexul venitului, deoarece îți oferă rezultate superioare față de prima variantă. Eliminând creditele ineficiente prima dată, eliberezi o grămadă de venit, care acum îți intră în buzunare. Această strategie are cu adevărat efectul de bulgăre de zăpadă, permițându-ți să le elimini în ordine în cel mai eficient mod. În cazul de mai înainte, să achiți creditul de nevoi personale cu indexul venitului de 25, îți eliberează 2000 de lei pe lună. Așadar, dacă într-o lună ai bani în plus și îi poți folosi să plătești un credit, pune pe toți pentru plata acestui credit. Apoi vrei să plătești creditul auto cu indexul venitului de 37, care îți va elibera 450 de lei pe lună. Această sumă poate fi folosită acum pentru achitarea descoperirii de card. Această variantă, să plătești prima dată creditul de nevoi personale și creditul auto, este mult mai rapidă, comparativ cu varianta dacă ai fi început cu cardul de cumpărături sau dacă ai fi încercat să le plătești pe toate în mod egal. Datorii cu indexul venitului peste 50. După ce ai achitat toate datoriile ineficiente, cele cu indexul venitului sub 50, este timpul să te uiți la celelalte credite. Orice datorie cu un index al venitului între 51 și 100 este un candidat foarte bun pentru a fi renegociat. De exemplu, poți renegocia o dobândă mai mică sau să mărești perioada în care poți achita creditul sau să refinanțezi creditele într-un credit mai eficient. Orice credit care are un index al venitului peste 100 este un credit eficient. Nu este nevoie să plătești mai mult decât rata minimă lunară. De fapt, dacă încerci să plătești anticipat un credit eficient cu indexul venitului peste 100, de exemplu, dacă ai vrea să plătești 2 rate la un credit ipotecar, în loc să investești banii sau să îi economisești, ar putea avea un impact negativ asupra fluxului tău de numerar. Cea mai bună parte este că, odată ce ai toate creditele ineficiente achitate sau renegociate, poți începe să investești mai mult cu banii ce ai eliberat. În clipul viitor am să îți arăt o formulă pe care o folosesc eu pentru a-mi alege investițiile. Eliminarea creditelor ineficiente este una dintre cele mai rapide și mai sigure metode de a reduce datoriile tale și de a-ți mări venitul, iar indexul venitului este cea mai bună și simplă metodă pe care eu am găsit-o să facă lucrurile simple. Ce să faci în continuare? Uite câțiva pași pe care ar trebui să îi iei acum în considerare. 1. Folosește formula indexului venitului pe toate creditele tale. 2. Alege creditul cu scorul cel mai mic și plătește-l anticipat. Plătește rata minimă lunară la celelalte credite și redirecționează banii în plus către plata cele mai ineficiente datorii. 3. Fă un clasament cu celelalte credite, de la cel mai mic index al venitului la cel mai mare. Consideră să renegociezi un credit cu indexul venitului între 51 și 100. Creditele cu un index al venitului peste 100 nu au nevoie de o atenție deosebită. 4. Folosește indexul investiției pentru a-ți da seama de eficiența unei investiții. 5. Bucură-te de reducerea datoriilor tale. Pune un procent din banii generați de indexul venitului în fondul cu plăceri și bucură-te de ei. Pentru că drumul spre independența financiară nu este doar sacrificiu și amânarea plăcerilor, este de a trăi prosper chiar de acum. Dacă nu știi ce reprezintă fondul pentru plăceri, uite-te la episodul 3, unde îți arăt cum poți face un plan financiar, iar în descrierea acelui episod ai un link către un plan financiar personalizat pe care îl poți descărca. Dacă ai găsit folositoare informațiile din acest episod, dă-i un like și un share cu persoanele importante ție și abonează-te dacă vrei să te însoțesc în drumul tău către independența financiară. În episodul viitor am să îți arăt cum îmi aleg eu investițiile și cum să faci diferența dintre investiții bune și investiții rele. Până la episodul viitor, ai grijă de tine!